Hai bă, du-te repede scaunul sub el. Hai bă, să-l repară. Ridică-l dreptul sus. Mamă, bă, să lumea. Bă, dar ăla era rubă. Dar vai cât de rupt e ăsta. Hai mă, de dreptul. Dă-i drumul și ridică-l pe partea aia. Ridicați-l după partea aia. Dan! Bă, băi! Bă, s-a îndoi cu tot făcut. Ridică! Bă, s-a supărat cine a pus aici. Și la mine era la fel. Mai, bagă-mă. Bagă-l, mă. Acum e direct, tu vezi? Îl reparăm, băi. Bă, ridicați mai ridică mai repede. Bă, ce s-a apucat să iei. Dă, bă, telefon, ce că Da, gata. Hai, mă, frate. Asta e film de YouTube, bă.